W, echivalentul de 900 de W. Pot cumpla un acumulator de 11 V, pentru că presupun că este de 18 V. Am o anumită autonomie de lucru pe 2 A. Montez un 5 A, tot echivalentul de 900 de W, altă autonomie de lucru. Montez unul de 6 A, tot 18 V, tot 18 V, tot echivalentul de 900 de W, mai mare autonomia de lucru. Modelul nou din gama FlexVolt Advantage, exterior arată la fel, dar la interior e schimbată electronica, softul și motorul, astfel încât dacă lucrez cu un 2 A, am echivalentul de 1000 de W de data aceasta. Dacă montez unul de 5 A, echivalentul tot al unei de 1000 de W, dar se numește FlexVolt Advantage. În momentul în care am cuplat un acumulator FlexVolt, același polizor este echivalentul de 1400 de W. Din această gamă FlexVolt Advantage, care știu să facă diferența între gama XR și gama FlexVolt, se mai regăsesc circularul de mână, ferăstrăul sabie și mașina de înșurubat și de ori.